Salut și bine ați venit sau revenit pe canalul meu, eu sunt Valentin și astăzi suntem la Arad, cu New Holland-ul ăsta mare. Am început și noi să arăm ceva mai bine. Este următorul vlog, a apărut cam târziu, o să apară cam târziu. A nins ceva și mai am undeva la 6-7 hectare de arat și haideți să mai vorbim despre ce avem noi de făcut. Am revenit mai târziu pentru că am avut ceva probleme. Am avut și probleme de familie, după care am fost să iau niște ulei pentru JCB și când am fost să iau uleiul, m-a mușcat un câine de mână și a fost un câine mare de la lup de vânătoare și mi-a făcut 3 găuri în mână, destul de adânci și mi-a cam dat toate planurile peste cap. Trebuia să fiu de ieri la Arad, dar nu am mai fost, pentru că deja am pierdut o zi până am fost la spital, până alea, și momentan sunt imobilizat de o mână. Nu pot să fac cu ea absolut nimic. Timp de o săptămână mi s-a zis să nu fac nimic ca să se vindece cât de cât, pentru că n-a putut să mă coase, fiind mușcătură de câine, și cam aia e. Am zis să mai filmez ceva dacă tot o să mai fiu pe aici o zi, două, chiar nu mai știu cât o să mai fiu. A dat și un pic de zăpadă, mă cam chinuie acum pentru că pământul tot uscat e jos. Intră parcă ceva mai bine, dar am pierdut ceva aderență. Și o să citesc comentariile pe care mi le-ați scris. O să încep cu o să le iau așa pe rând. Le-am văzut pe parcurs, nici nu am deschis să văd măcar care, ce și cum sunt. Dar o să încerc să răspund pe cât se poate la toate. Ia uite mașinile mele. Aici mi-a zis cineva să fac, să povestesc despre cum am început agricultura, ce tractor aveai, ce utilaj de tâcă. Peste subiectul ăsta o să sar, pentru că o să fac un video separat despre el, pentru că e ceva mai mult de vorbă la el și atunci o să vorbesc despre altceva. Și o să încep fix așa. Ce părere ai despre tractoarele John Deere? M-a întrebat cineva. Părerea mea despre tractoarele John Deere este aceea că au o cutie bună, au o transmisie bună, consumul e cam măricel la ele și piesele sunt cam scumpe la ele. Cam asta e părerea mea despre John Deere. Sunt ceva mai puturoase la brază. Acum nu știu dacă e adevărat sau nu, dar mie așa mi se pare că sunt ceva mai puturoase la brază și consumă ceva mai mult. Din ce am auzit și eu, undeva la 25 de litri pe hectar în mare. Dar Arad, au făcut o medie așa, pentru terenuri mai grele s-a pus consumul ăsta, adică cel mai mare consum. Acum nu știu dacă o fi, dacă așa am auzit. Deci sunt făcute ele, sunt cam sunt cam și stricăcioase, nu știu ce să zic acum dacă chiar e așa, dar mie mi s-au făcut cam stricăcioase. Piesele nu prea le găsești pe oriunde pentru că ele sunt făcute de John Deere. Reparațiile sunt John Deere și costurile sunt ceva mai mari la ele. În punctul meu de vedere, dacă ar fi să-mi iau John Deere, nu prea mi-aș lua, pentru că orice găsești, filtre, orice, astea sunt scumpe pentru că sunt de John Deere. Nu e să zici ei de pe grupul CNH și găsești de Iveco, Cummins și ce mai sunt pe acolo, tot felul.
pentru că acolo le găsești. Mai găsești de pe la unul, de pe la altul, referitor la treaba asta cu pompe de injecție și alte alea, găsești și pe mașini la New Holland. Deci și pompele de injecție care sunt pe New Holland mai sunt și pe mașini. Motoare Cummins și astea să găsesc și astea, motoare Iveco iar să găsesc, în schimb la John Deere, John Deere-ul e John Deere. Cam aia e, nu prea ai ce să-i faci, nu prea ai de unde să iei, nu prea ai de unde să improvizezi. Și sunt ceva mai costisitoare. John Deere-ul mie mi se pare costisitor din toate punctele de vedere, e cam pretențios, e cam puturos la brazdă și consumă mai mult. Pentru mine are trei mari minusuri, cam astea ar fi în mare parte despre John Deere. Am mai vorbit despre treaba asta cu John Deere-ul, dar am mai vorbit și cu alte tractoare. Acum, na, fiecare alege ce vrea, ce crede că e mai bun. Asta e strict părerea mea, părerea altora, na, acum nu știu ce să zic, dar cam asta e părerea mea. Cu case-ul, 120 de cai, duc un plug baban cu 4 brazde, îl duc și pe ăsta cu 5, îl duceam cu case-ul, fără nicio problemă. În schimb, John Deere-ul cam sughiță. Deci e cam o diferență, ca să vă faceți așa o idee. Deci nu prea e ceea ce pare. Ca și combine, John Deere mi se pare... Nu mi se pare deloc interesant, e John Deere-ul ca combine, deci chiar nu mi se pare. Consumul este catastrofă, consumă mult. Treaba nu pot să zic că face ca un Class sau ca un New Holland. La combina aș alege un New Holland, axialele, de exemplu, și ar mai fi clasul. Care clasul nu prea e specializat pe tractoare, dar e specializat pe combine. Cam asta e părerea mea. Cam asta ar fi mare parte despre John Deere. Acum sunt părerile împărțite. Nu pot să zic, asta este strict părerea mea, ce am văzut și eu la mine pe zonă, cu ce am mers și eu, am văzut cu ce utilaje se merge și asta e părerea mea. Adică la unii poate merg mai bine, la unele poate nu știu. Photon parcă e China. Bă, Photonul chiar nu știu ce să zic acum dacă e China sau e Japonia sau... Dar ca o idee, Photonul s-a făcut și pe la noi, pe în România, pe la Brașov. Acum nu știu dacă îi zicea chiar Photon, dar avea fix caroseria de Photon și eu, din câte știu, sunt japoneze. Chiar nu m-am interesat să văd. Chiar nu m-am interesat să văd dacă sunt japoneze sau chineze, chiar nu știu de ce să spun. Nu m-am interesat să văd exact, dar Photonul s-a făcut și la Brașov. A fost câteva, o serie, ca să zic așa, și s-a făcut și la Brașov Photonul. Era Photon de Brașov, așa îi zicea, sau ceva în genul. Așa, mai mi-a zis cineva că tractoarele Belarus nu au motor Perkins pe ele. Referitor la de ce am vorbit eu la tractoarele Belarus de motor Perkins, este faptul că atunci când am fost la reprezentanța Belarus, deci de acolo de la reprezentanța Belarus, unde aveau pluguri, aveau utilaje, mă rog, m-am oprit cu alt scop pentru că am văzut utilaje și am întrebat, mi s-a spus că tractoarele Belarus vin cu motor Perkins pe ele. Deci asta este, asta mi s-a spus, asta v-am spus. Ulterior am aflat și am căutat că mi s-a spus, bă, nu sunt motoare Perkins pe ele, sunt motoare rusești. Și ăsta e adevărul, are motor Belarus, nici de cum Perkins. Oricum, Perkins-ul sunt motoare bune, adică nu este, deci consumă puțin, sunt ieftine ca piese, e așa și așa, Perkins-ul. Dar a rămas uimit de la treaba asta, așa mi s-a spus de reprezentant, ăia înseamnă că nu prea știu ce vând. Și bă, asta e. Eu întreb să știu ce are pe el până la urmă, nu ce motor. Poate are motor de avion, poate are motor de elicopter. Eu întreb, dar dacă tu nu te pricepi să-mi spui, asta e. Așa mi s-a spus din reprezentanță. Vezi că, oricum, după părerea mea, nu prea cred că erau așa niște oameni foarte pricepuți. Nu prea știau să-ți dea nici utilajele după putere, nu prea știa să-ți spună multe chestii. Multe chestii care ar trebui să le știi în esențial. Adică sunt pe foaie, dar trebuie să mi le spui, să nu stau să le citesc eu. Bă, X, Y, Z, adică când e ca un fel de broșură. Uite, plugul ăsta, întrebăm, păi, ce știi despre plugul ăsta? Păi este plug și iară. Nu poți să vii să-i spui omului așa. Păi uite, ia 30 în brazdă.
adâncimea e reglabilă atât atât, lățimea în brazdă este între fiecare cormană 30 de centimetri, de la 30 la 45 sau 50 sau știu eu cum e, sunt ele, să le reglezi, să ia mai mult în brazdă sau cât vrei, e cu 4. Poți să-l folosești și la puterea X dacă are cea mai puțină brazdă și la puterea Y dacă are cel mai mult în brazdă. Da, dacă... Deci sunt niște chestii pe care trebuie să vii să mi le spui, ce odată ce vii cu un produs nou pe piață, trebuie să vii să îi le explici omului verde în față ca să înțeleagă și el pe ce putere cumpără utilajul respectiv. Pentru că, de exemplu, la mine dacă m-aș duce la unii să le spun, bă, uite, vreau un disc, ce mărime, un teradisc, ce lățime îmi recomandați? Păi, vă recomand teradiscul de 4 metri sau de 4 metri jumate. Și tu trebuie să vii să justifici, pe cum, domne, am un tractor de 170 de cai, tractorul de 120 de cai duce 3 metri jumate și eu duc 4 metri jumate cu 170 de cai? Păi da, că alea sunt un fel de discuri și ca să obții o uniformizare bună, o X, o Y, care o, o viteză acolo de la 7 km la 12, 13, 15, cât e în carte acolo și trebuie să vii să iei de 5 metri, dar nu mai poți să mergi cu 15 km pe oră, mergi cu 12 pentru că îi pierzi puterea tractorului, mergi cu așa, nu e, sunt unele chestii pe care sincer nu le știu nici cei din reprezentanță, sunt puși acolo unii care chiar habar n-au nicio treabă cu ce e acolo. Dacă ai X-ul, Y-ul, trebuie să vii să-i explici omului că na, nu știe, poate ești la început și nu știi, că nici eu nu știam. Alții nu pot să ducă cu 100, cu 200 și ceva de cai discul ăla pe care l-am eu și îl duc cu 70, cu 170 de cai, disc de 6 metri. De ce? Pentru că are un cadru mai ușor, merg cu o viteză mai mică și astfel câștig putere. Dacă dai viteză mare, de ce dai treaptă, treaptă, treaptă viteză, îi pierzi puterea. Trebuie să ai un disc mai mic, normal. Cam asta e în mare parte și cu reprezentanțele și cu tot. De asta am zis despre Belarus care are motor Perkins, pentru că asta mi s-a spus acolo. Mă întreabă cineva, de ce nu schimbi nefolandul ăsta mare dacă tot nu te poți deplasa doar încet cu, pe șosea? Păi bine, eu am tractorul, l-am cumpărat ca să mă plimb cu el pe șosea sau să mă merg cu el în brazdă. Eu chiar nu înțeleg treaba asta, că cred că mi s-a spus treaba asta de nu știu câte ori, că de ce nu schimb tractorul, că nu merge mai repede. Bă, e un lucru bun până la urmă. Bine, ești un dezavantaj, sincer, un dezavantaj, pentru că aveam remorcă mare pentru el de 18 tone, chiar 20, că cam atâta e capacitatea, e vreo 20 de tone, dacă ar fi cu grâu, și ar fi dus-o foarte ușor. Ăsta ar fi un dezavantaj, ăsta e singurul dezavantaj pe care îl are. Și la disc, dacă mai aveam nevoie de viteză ca să-i dau viteză mai mare, discul din 6 metri trebuia să-l fac în 5 metri și ca și la cât de solid e discul ăla, nu rezistă la o viteză mai mare de 10, nu rezistă. I-am dat, adică i-am dat cu o viteză de 12, 13, să rupem brazdă. Deci i-am dat cu viteza aia, i-am luat, i-am schimbat treptele, i-am dat pe, să rupem brazdă. Adică nu e, nu e un disc de viteză, e un disc care, dacă te-ai uitat în cartea lui sau de când a fost el, e făcut de la o viteză de 5 km pe oră până la o viteză de 8 km pe oră. Aia e viteza, 8 km maxim, maxim 10. Cam asta e viteza, altfel se rupe pentru că nu e cu talere independente și cedează imediat picioarele alea cu 3 rulmenți pe baterie UC-urile alea și nu. Deci cam astea ar fi dezavantajele la tractorul ăsta că nu merge cutia de viteze. Astea ar fi în mare, în rest nu trebuie viteză pe drum. Pot să-i schimb treptele de viteză să mă deplasez pe drum și cu 40 la oră. Dar te deplasez cu 40 la oră, dar nu prea pot să-i ții stăpânire pe baloanele astea mari. Nu ai o stabilitate, fuge când pe stânga, când pe dreapta. Deci chiar nu e, dacă mai ieși un plug în spate și își face elan și să saltă așa un pic de bot și îți fuge, nu, nu, deci n-ai nicio șansă, risci să rupi plugul, să scadă pe șosea. Pot să merg cu viteză și cu 40 de km pe oră, nu e asta o, o chestie și nu schimb. Și principalul motiv pentru care este de nu schimb tractorul ăsta, am găsit tractoare la oferte foarte bune, foarte, foarte bune,
dar sincer nu știi ce cumperi. Pentru că poate să iei să-i faci o probă în câmp, proprietarul să știe ce are și te trezești cu el că nu te ține prea mult, deși poate chiar merge, chiar totul funcțional, poate să-ți cedeze și... și ai terminat cu tot. Deci de asta nu vreau să schimb tractorul ăsta. Nu mai vreau alt tractor. Nu stau ca să mă chinui. Ce să fac? Să dau tractorul ăsta pe cât? Că te costă cutia să faci vreo 7000 de euro. Un tractor de puterea asta valorează cam așa vreo 14000 de euro, 14-15000 de euro. Bine, că am văzut că s-au cumpărat și cu... sunt și cu mai mult și s-au și cumpărat pe 18-19000 de euro, cu 11000 de ore, etc. Iar ce să fac? Să dau tractorul ăsta pe 7000 de euro. Păi 7000 de euro, dacă mai merge 2 ani de aici încolo, mi-am scos banii pe el și pe urmă pot să-l arunc. De asta nu dau tractorul ăsta. Mie mi se pare că are, îl folosesc la arat și merge merge foarte bine. Cam asta a fost în mare parte ceea ce am avut de spus în comentarii. Mai sunt câteva, stai așa că mai sunt câteva. Acum mi-am dat seama. Mi-a zis cineva în ce țară trăiesc, eu nu pot să ardă ploi. Păi în anumite zone ale țării nu pot să ardă ploi, în alte zone ale țării nu pot să ard căietul. Asta e specificul zonei, sunt undeva aproape de București. Cine este aproape de București, Ilfov sau mai știu eu, în general partea asta de București, nu prea a plouat cine știe ce, e, cu ploile bate vântul, rău de tot. În schimb, spre Ploiești a mai plouat, a plouat ceva mai bine, în partea aia spre Dâmbovița a plouat ceva mai bine, Argeș și în partea aia a plouat ceva mai bine. În schimb, la noi nu prea a plouat. Cam asta a fost. Așa e zona la noi, n-am ce, și de la fiecare an mai prost. Și mai erau câteva. Mai zice cineva, mai adânc am arat eu cu UTB-ul. Dacă te uiți pe comunitate la mine, dar acum depinde și de pământ. Păi sunt eu de vină că e uscat pământul. Păi când am filmat zilele astea ieșea praf după mine. Acum parcă s-a mai umezit cât de cât, are așa un 20 de centimetri, dar tot e tun. Și încă încerc să larg că ba plouă, ba nu plouă, nu mai înțelegi nimic din meteorologie. După ce că la un moment zis deasupra mai vine, am înțeles că o să vină minus 6-7 grade, noaptea o să-l fac tun și deasupra și de desubt și atunci chiar nu mai am ce să-i fac. Deja ajung târziu cu arăturile, o să-mi dea de lucru la pregătire și atunci e suficient și 20, vă spun eu. Nu trebuie mare adâncime de 1 metru, 2 metri în pământ. E, pentru că dacă ai face o adâncime mai bună, ai ara mai bine, ai mai rupe din pir, din costrei, din tot ce mai e, le-ai mai așa, dar în rest, pentru cultura am pus porumb și în disc și în floare și s-a făcut. Ce drept s-a făcut cu o productivitate mai mică, dar s-a făcut. Nu e ca și cum nu s-ar face deloc. Pentru că, na, asta e. Nu trebuie să bagi plugul la... În alte țări seamănă direct în miriște. Deci nu știu dacă ați văzut în alte țări, pe la americani au... Doamne, nu-mi dă în cap cum îi vine acum. Au tractoarele alea super mari și nu fac nimica. Deci ei nu are, nu fac nimica, decât a venit cu semănătoarea și bagă fix în miriște. Nu oare, nu discuie, nu nimic. Deci în paie așa cum e în... Adică cum rămâne paiele alea în sus așa, așa seamănă. Seamănă păioase în păioase și face culturi de culturi. Și dacă ăla face în, mereu în pământul ăla, ce eu nu pot să fac în 20 de centimetri de arătură, hai să fim serioși acum, ce neba, despre ce vorbim. Nonea Gabriel, poate nu-l știți, că căutați pe canalul lui, că semăna cu zimbru în miriște direct, adică în miriște direct porumb. Nu altceva. Ce Doamne Dumnezeule face el că seamănă direct
fără să mai rupă pământul ăsta, fără să nu mai nimic și nu se fac eu în 20 cm de arătură. Să fim serioși acum. Ce din aia? Aia e, noi am rămas cu chestia asta imprimată în minte, cum am mai văzut pe la alții, că vai Doamne, dacă pui în arătură să faci mai bine decât ai pune în disc și e tâcă. Hai să fim serioși, că dacă iei un disc cu talere de 60 de centimetri, are mai adânc decât ai arat cu UTB-ul. Și despre ce vorbim? Problema nu este că nu aș putea. Poți să-l bag și 30 plug în pom, poți să-l bag și mai mult, doar că atât ai între el. Roata e lăsată să intre mai mult, dar nu intră din cauza faptului că e pământul tare. Deci pământul tare, dacă pun apă cuțitele alea, acum sunt cald. Da? Asta e, fiecare înțelege ce vrea, cum vrea. Știu că mai sunt câte unii care se dau mari cocoși, mamă, ar, eu fac eu. O sar, n-am nimic împotrivă. Dar îți garantez eu că dacă te aduc aici cu UTB-ul, nici nu se lipește de pământul ăsta, zgârie așa. Îi dai tu un pic de înclinație să meargă așa, dar de nu ascuți la cuțitele alea pe fiecare zi de ascut și le schimb. Hai să fim serioși acum. Da, asta e. Ce să mai acum? Cam asta e în mare parte cu vlogul ăsta. Îl închei pe ăsta, o să-l încep pe celălalt. Și ăsta sper să apară în seara asta și celălalt următoarea seară. Cam atât pentru moment. Lăsați un like, un comentariu despre ce mai vreți să mai auziți, să mai filmez, nu știu când o să mai filmez, dar cam asta e în mare parte. În mare parte lăsați așa un comentariu, poate cine știe, mai îmi dați niște idei de vlog și o să facem, o să vorbim și cam atâta. Eu am fost Valentin și până data viitoare v-am salut!